cine este ea. Este cam cine ești și tu. Cu cine este tu. Ai idee cine ar putea să fie? Tu știi? Voi știți cine este ea? Cine? Barbie? Și eu cine aș putea să fiu dacă ea e Barbie? Exact, foarte bine. Domnișoara Salvadorița, cum se cheamă pe tine, spune? Evelin. Evelin, nu vrei să vorbești cu noi? Nu avem niște surprize pentru tine astăzi, știai? Dar pentru aceste surprize trebuie să și vorbești cu noi, să știi. Vrei să spui cum te cheamă? Mai tare, mai tare, mai tare. Nu te auzi nici domnișoara de lângă tine. Tare, foarte tare. Și câte ani ai, măi, domnișoară? 4 ani, 5 ani, cât ai împlinit? 6 ani, 10, 12, 20, cât ai împlinit? 20? 6, tati. 25, de fapt. 6. Perfect. Ia spune cu toți amulul aici în față, repede. Și la 3, 2, 1 și strigăm cât putem noi de tare. Ce strigăm? Știe cineva ce strigăm? Strigăm tare, tare, tare la mulți ani. Evelin, foarte bine, foarte bine. Da, aveți vocile la voi cu toții? Toată lumea? Ia sau tare, tare, 3, 2, 1 și... Păi dar n-am auzit nimic, voi ați auzit ceva? Nici eu n-am auzit. Nu, mai încercăm o dată. Hai să vedem, să mai punem mânuțele aici. La 3, 2, 1 și vreau să știi până se audă până în America, da? Sigur? Până în America? Ia să vedem. 3, 2, 1 și... Perfect, acum chiar am înțeles. La 3, 2, 1 și vă vreau fiecare dintre voi să spună numele, da? Zic 3, 2, 1 și toată lumea spune numele.